Mă numesc Frățilă Georgiana, sunt medic specialist nefrolog. Am terminat rezidențiatul în anul 2022 pe secția de nefrologie a Institutului Clinic Fundeni și de atunci activez în clinica Sanamed. Primordial văd pacienți în ambulator. În fazele incipiente ale bolii cronice de rinic, din păcate, nu sunt simptome specifice bolii cronice de rinic, sunt mai mult manifestări generale, precum oboseală, dureri de cap, însă pe măsură ce boala cronică de rinic avansează, pot să apară simptome mai țintite, precum urina spumoasă, valori tensionale foarte crescute, care pot să trimită pacientul către nefrolog, inclusiv picioare umflate, acele edeme despre care știu cu toții. Și cu siguranță, pe măsură ce boala cronică de rinic avansează către stadii de insuficiență renală severă, pot să apară greață, vărsături, tulburări de micțiune, diureză redusă, adică urinare foarte redusă, mâncărime ale pielii, paloare tegumentară, fracturi osoase, respirație dificilă și așa mai departe. Rămâne în continuare diabetul zaharat, principala cauză de boală cronică de rinic până în ziua de astăzi. Circa 1 din 3 adulți cu diabet zaharat au și boală cronică de rinic asociată. Prin urmare, orice pacient care la momentul diagnosticului de diabet zaharat este evaluat de către diabetolog ar trebui îndrumat către un screening de boală cronică de rinic. Screeningul acesta presupune analize de sânge și de urină. Analizele de sânge sunt reprezentate de rata filtrării glomerulare, care se calculează din valoarea creatininei serice, vârsta pacientului și sexul pacientului, iar probele de urină presupun raportul albumină pe creatinină urinară, care se fac din prima urină de dimineață. Nu trebuie să recolteze pacientul urina acasă pe 24 de ore și care este un marker de prognostic nefavorabil pentru boala cronică de rinic atunci când valorile sunt foarte mari. De menționat că aceste două analize trebuie să rămână modificate pe o perioadă de minim 3 luni ca să putem pune diagnosticul de boală cronică de rinic. Frecvența vizitelor medicale la nefrolog variază destul de mult în funcție de stadiul bolii cronice de rinic. Pot să fie la 3, la 6, la 12 luni și evident că pe măsură ce boala cronică de rinic avansează către stadiul de insuficiență renală severă, atunci se impun chiar și vizite medicale lunare. Pentru a putea întârzia progresia bolii cronice de rinic, este foarte important de corectat toți ceilalți factori de risc asociați. Și aici vorbim în primul rând de controlul optim al glicemiei, al tensiunii arteriale, al colesterolului, scăderea ponderală, o hidratare optimă, evitarea fumatului și consumului de alcool evident, o nutriție adecvată și aici accentuez foarte mult că pacientul cu boală cronică de rinic ar trebui să aibă un consum de proteine mai redus și un consum de sare mai redus și foarte important evitarea consumului de medicamente cu potențial toxic pe rinic și aici vorbim în mod special de antiinflamatorul non-steroidian.